Afirmațiile pozitive sunt afirmații menite să te ajute să depășești gândurile negative și îndoiala de sine. Repetându-le în mod constant, îți poți reprograma mintea pentru a se concentra pe punctele forte și pe potențialul tău. Cum să folosești afirmațiile? În primul rând, alege acele afirmații care rezonează cu tine și reflectă ceea ce ești, ceea ce vrei să obții sau să simți. Poți chiar să le creezi pe ale tale. Pentru aceasta alege un loc liniștit, unde să nu fii deranjat. Acesta poate fi dormitorul tău, un colț confortabil sau chiar un loc liniștit în aer liber. Repetă-ți afirmațiile în fiecare zi. Dimineața și seara sunt momente grozave pentru a face acest lucru, deoarece dau ton zilei și te ajută să te relaxezi noaptea. Poți să spui afirmațiile cu voce tare, să le scrii într-un jurnal sau chiar să te uiți la tine în oglindă în timp ce le repeți. Găsește-le pe cele care ți se par cele mai puternice. 2-3 sunt suficiente. Pe măsură ce îți repeți afirmațiile, crede cu adevărat cuvintele pe care le spui. Simte energia pozitivă și lasă să te umple de încredere. Pe măsură ce spui afirmațiile, vizualizează bucuria, succesul, pacea sau fericirea pe care vrei să le obții. Privește-te trăind aceste afirmații pozitive și încadrează-le la timpul prezent, de parcă s-ar fi întâmplat deja. Acest lucru face ca mintea să le accepte ca fiind realitatea ta actuală. Afirmațiile funcționează prin recablarea creierului pentru a înlocui gândurile negative cu unele pozitive. Când repeți în mod constant o declarație pozitivă, îți poate schimba instantaneu mentalitatea, tiparele și comportamentele în timp. Repetă afirmațiile tale pentru cel puțin 28 de zile. Folosește afirmațiile pozitive. Pentru a începe sau termina ziua în mod corect, este bine, util și sănătos să-ți reamintești calitățile tale. Afirmațiile pozitive îți întăresc sentimentul de valoare de sine, reduc stresul și promovează o atitudine mai optimistă. Oamenii cu o stimă de sine mai puternică au mai multă grijă de ei înșiși și se simt mai fericiți. Acum îți propun să trecem la treabă. Iată 2 exemple de afirmații pozitive pe care le poți utiliza și folosi chiar începând de astăzi. Eu mă iubesc și mă accept exact așa cum sunt, în profunzime și în totalitate. Eu cred în mine. Tu cu care afirmații vrei să începi? Chiar acum, împărtășește-le cu noi în comentarii. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc!